Bun flash. Moare și ăla, că n-are. Bagă un set pe junglă? Dar e cam varză. Dă-mi, că iau eu. E un pic cam varză set pe junglă, dar luăm. Can you play like Kha'Zix or Hecarim again instead of Zed? No. No. Kha'Zix ar merge, dar nu m-aș juca nici Kha'Zix. Am OTP Z. Am OTP Z, guys. Don't worry. Don't worry, be happy. Ne jucăm Treasure Hunter. Nu jungle, nu trollăm. Nu luăm ce nu știm, copii. Așa să face și voi. Nu luați ce nu știți. Stați cu minți. Nu deranjați pe nimeni așa. Popstar are, mamă. Mid-ul meu e cel mai bun jucător. El se joacă cu Clans. Sigur e jucător bun. Are... Dați-vă și voi la un erectolari, băieți. Dacă nu știu dacă se vede mare, dacă se vede mic, dacă ai idee. Să moară Radu. Dacă nu. Mamă, 0%! Doamne, ferește, 0% scor corect. Dar poate ce mai bun jucător să dea Dumnezeu. Poate ce mai bun jucător și să ne ierte Dumnezeu. Adevărat, bă, băieți. Bun, hai să-i bate pe ăștia, băi, gata. Hai, băieți, o să încep full clear de aici. Am nevoie de liști, te rog frumos. Dă-mă un Q. Dă-mă un Q. Dar mai bine nu mai vene, mă, mâncați aici. Aici. Go. N-am W. Dă-i. E mort. Vin și eu. Dați-o. Hai că putem dacă e. Ce m-aș băga în ăștia. Dar cred că trolez maxim. Coaie, nu-l omor și am level 3 și n-are level 2. Mamă, m-am săturat de colurile astea de pe UND, mi-a luat la jungla, vere, efectiv. Ai misclick și mi-a săturat toată jungla, efectiv. Vedeți pe asta, băieți? Vedeți că e mort, e efectiv mort dacă e de rubi. Sau nu? Mâine ziua mea, fac 8 ani. 8 ani de penale. Tigaie, lasă-le, ți-am mai zis că te duci dracu de tot și mie ești drag. S-a apăsat butonul de FF, ai jucat mai bine. Tu o joacă doar cu mine, Tigaie, cu tine nici solo nu m-aș juca. Jur pe ce am mai spus. Bă, bă, dar și eu, nu se mai aude asta, gata, am pornit și sunetul. Bă, hai să ziceți pornit sunetul, băi, da. E bun, mă, jucătorul meu de are. Vin și eu. Dă-i, vin și eu. Dă-i, bă, dacă îmi scapă cumva pe spar cu bătaia. Dă, eu trebuie să iau kill-ul. Bun. Bă, cum arată urgătul ăsta, bă, băiatul. Arată urât tare. Urât rău. Vin, Ari. Hai. Mi-a scos first strike-ul, fucking shit. Deci aruncă, deci așa joacă Ari, așa stă Ari la calculator. Uite așa joacă. Mă joc pe cea, dacă așa stă. Deci cu mâinile la spate și nu știu, dă cu fața în tastatură să boară Radu un schișa în animești. Ia mă blue, bă, nene. N-ai mă cum, bă, băiatule. Era să mor de 1000 de ori acolo. Era să mor de 1000 de ori. I-am dat dodge și la ultă și la toate alea. Și la... Cum a murit Saiyanul nostru înainte de dragon? Că mă ia cu prezoane, cu o stică. Nici că sunteți din filmele Matrix, doamnă. Nu pot să fac nimic, pierdem toate lane-urile. Aoleu. Mai iau și o gură de gol, că n-am să-i fac mai mult. Da. A dat... ce unlucky. Unlucky. Asta... Bă, îi dau numai 100. Dă-l ăla, cearmă. Lu ăla, bă! Mariane, unde dai? Ok. Vin, bravo.
Bravo, bă. O, și triple kill am băgat la cer, n-au înțeles nimic ca să moară aia. Hai mă, băteți și pe ăștia. Vișio din... Dar Vișio pe late flank. Bravo, bun flash kill. Bravo, bă! Aoleu! Ei, hit și a murit. Ițane că... Pui acolo prezență meci. Pui acolo meci să moară aia, că iau Z-ul, bă, sparg. Ia vedeți colul ăsta de la băieții mei. Ăsta e colul românesc, de fapt. Lăcât am eu. Ăsta e colul românesc, băieți. Și e bine că avem Heraldul care pune încă 4-5 secunde de pressure pe mid. Da. E cam bate. Hashtag jungle impact. Hashtag jungle impact până la urmă, băi, că n-am smite-ul. Bravo. Wow, leu, ia uitați cât gold am, prietenii mei, după Facebook. Deci este minutul 21. Level 14. Hidruță, Tractar, toate nebuniile. Mi-am luat efectiv pe mărimea mea direct. Bine, numai bine. Te rog frumos. Și moare și Lucian. Bag una pe. A, ba nu. Lucian dă damage. Never mind, bro. Îți dau și pe tine ulta. Păi de ce ești banana, mă? Și de ce trolezi așa? Nu te ajută Black Shield-ul la physical damage, atâta zic. Dă-ți dau și ulta pe cineva are. Bravo. Bravo. A dat 2 și la ulta. Deci Neco, good job, congratulations. Te joacă de carry meciul ăsta, în sfârșit. În sfârșit chiar am cu cine să mă joc în echipă. Și gen, eu am luat meciul în spate. Bă, dar gen, joacă și ăștia, pasă pe taste, nu știu cum să zic. Adică chiar mi se pare, uite aici pot să iau un kill bombă imediat. Ca să mă gândesc cum să iau kill-ul ăsta. Sper că nu-i Nico aici. Și a luat bomba, ce să mai... Și ăla dă ulta să ia... Ăla dă... Nu știu dracu, nici nu știu pe ce l-a luat. Dar oricum nu e problemă. Eu mi-am luat goldul din First Strike. Mai trebuie un stack de Treasure Hunter totuși. Noroc cu Ari ăsta că joacă. Adevărat că altfel nu știu cine făceam. Noroc că are Ari ăsta 700 bounty pe junglă, că altfel nu știu cum. Am înțeles că tu ai luat bacul, poți spune ce se va întâmpla în timpul bacului, gen cum vor reacționa ele vii? Cum adică? Cum adică să reacționeze? Ești profesor supraveghetor? Sau la ce te referi? Că am sărit un pic în aer la întrebarea asta. Ești profesor supraveghetor sau ești supraveghetor, suplinitor de la? Nu să reacționeze elevii. Nu, what the fuck, dau bacul acum? Pe cum adică, ai întrebat cum au reacționat elevii? Zici că, nu știu, a intrat cineva cu arma în clasă. Bă, gen, e liniște, e sală, fără mișto. Gen, fiecare, toată lumea își vede de treabă. Dacă mai e vreun coleg, te mai întorc. Ești sulipitor de la, da. te mai întorci în dreapta dacă îți mai recunoști un coleg, doi, nici nu știu dacă, cred că poți spici, dar nu din aceeași clasă, nu mai țin, sau nu puteți fi pe aceeași rând. Dar e ok cu aia, e ca și cum te duci și dădeai la canguri, e aceeași vrăjeală. Chiar n-ai ce să-ți faci griji. Da, mă mișc impecabil, efectiv. Ițane, ăla era AFK, nu știu ce dracu făcea. Mama, de carry-ul ăla lor e NPC, efectiv. Bravo, mă. Liniște ca la un test, da, ceva de genul, nu e gen la un test la care ți era târșe de proc, să zic, care-ți lua rasa, gen. Cam așa. Se face liniște și se plânge, nu se plânge. Maxim mai belește unul câte unul când vede că i-a picat ceva ce nu știe, dar nu-ți dai seama că, bă, tu o să fii concentrat la foaia ta cu aia. Atunci, ideea e, nu știu, uiți de tovarășii tăi, uiți de că e tactul mare în clasă cu nu știu cine, cu alea, nu mai contează. Ia și fă ca lumea la bac. Nu te interesează ce face colegul, ce face ăla, că până la urmă nici pe el nu-l interesează ce faci tu. Îți vezi de viața ta, frățiorul. Dă-l în rasa lui, doar e o mizerie, oricum bacul. E un pressure super mare pe copii, care nu prea e necesar să zic așa. Vor ăștia pe Chițao? Vor băieții pe Chițao un pic? Veniți băieți, veniți, Chițao vă așteaptă. Țin 7 oameni singuri. Și încă n-are 2 mere, calculează densitatea soarelui, calculează cât de mari sunt șansele să pierde meciul ăsta. Cred că extraordinar de mari dintr-o dată. Da. Bun flash. Moare și ăla de la red. Pau! Triple kill, stai jos și GG, bro.
Stai jos, Chița o va preda lecția. Ați auzit, mai pulă, cine e ăsta? Ia uzi. Ia. Coe, e Nemo rasa mătii de chinez, că e tigaie și are măceam lui Nemo să moară mama din... Ia stai că și zice, I'm Nemo, ia. Ia.